Da. Hai. Mai spană în nou, mai spană. Găuri, da. Asta atâtea gaură. Nu așa început. Hai că e ok, scat cu ei cum am crezut. Păi da. Dacă era noroi. Am cuscut-o. Uite, Sorin, cade eu, cătui rotă. Hai că e uscat, merge. Pătrivă. Roagă-te să nu ploaie, că de aici numai cu elicopterul mă iei. Uscat, e ok. N-ai nici urmă de noroi între astea. Sunt cauciucuri faine de scarpe.